Suntem în Otopeni, plecăm spre Iordania. Haideți să vă arăt cum am făcut planul. Am intrat pe Wizz Air, zboruri către Aqaba sunt în fiecare zi de sâmbătă și miercuri. Așa am ales și noi să plecăm de sâmbătă, stăm până miercuri, 4 zile. Am plătit aproape 50 de lei de persoană pe segment, asta fără bagaj de cală. Intrați și voi la ei pe site, verificați datele, eventual și pe Ryanair au zboruri către Amman. Ce trebuie să știți important pe Iordania este că solicită test PCR negativ, făcut cu maxim 72 de ore înainte de sosire. Intrați pe site-ul Visit Jordan, completați datele din pașaport, submitați rezultatul negativ al testului făcut aici în România, iar apoi veți fi redirecționați către platforma de plată a celui de-al doilea test PCR, care este obligatoriu și trebuie făcut în ziua în care sosiți în aeroport. Iar în urma acestei plăți veți primi QR codul cu care puteți intra în Iordania. Verificați aici pe site toate informațiile și veți vedea că vaccinul este opțional în cazul lor. În plus, pentru a vă plimba și a descoperi Iordania, cea mai la îndemână variantă este Jordan Pass. Se poate achiziționa online, costă aproape $99 de persoană varianta Basic, în care intră taxa de viză, o intrare la Petra și intrarea la multe alte obiective și muzee din Iordania. În aeroport, când am făcut check-in-ul, pe lângă pașapoartele valabile minim 6 luni de la plecare, am avut cu noi printate și rezultatul negativ al testului PCR și QR codul primit de pe site-ul Visit Jordan. Zborul a fost mai puțin de 50% ocupat, am plecat sâmbătă seară, am ajuns undeva pe la ora 11 noaptea în Aqaba, însemnând că prima zi a fost pierdută, dar ne-am bucurat de următoarele 3 zile. Astăzi, duminică, este prima zi în care ne vom bucura de Aqaba. Hotelul La Costa este cel în care vom sta primele 3 nopți. Am plătit 60 de euro pe cameră pe noapte, cu mic dejun inclus. Este foarte bine poziționat lângă magazine, restaurante, rent-a-car, bancă, tot ce trebuie. Îmi place că personalul este destul de amabil, camerele sunt spațioase, curate, nu este foarte nou, dar este foarte bine întreținut. Micul dejun nu este atât de variat, dar ai ce să mănânci, găsești iaurt, unt, brânzeturi, câteva mezeluri, legume, au și produse de panificație, dulci și sărate. În plus, au pe cineva mereu care îți poate prepara o omletă proaspătă cu ce ingrediente vrei tu. Aqaba este singurul oraș iordanian aflat pe litoral, astfel că vom merge să vedem și noi Marea Roșie un pic. Nu este atât de cald, sunt cam 16 grade, suntem în luna ianuarie totuși. Vom merge doar să vedem plaja. Căutăm mai întâi o mașină pe care să o închiriem pentru următoarele zile să ne putem plimba, să vedem Petra, Wadi Rum, tot ce mai e de văzut. Și înainte aș vrea să găsim o cafenea unde să bem o cafea mai bună, pentru că cea de la hotel, sincer, nu prea mi-a plăcut. Și pe una dintre străduțele de lângă hotel am găsit și o cafenea, V60 se numește, are cafea de specialitate și băiatul de aici ne face un cappuccino foarte delicios. Și în drumul nostru prin Aqaba am dat și peste acest magazin minunat, cu tot ce te-ai gândit și nu te-ai gândit că poți cumpăra din Iordania. Aladdin Bazar se numește, este un magazin de suveniruri, iar aici puteți găsi inclusiv faimoasele sticluțe cu nisip colorat. Băiatul de aici care ne face nouă sticluțele cu nisip a fost cel care a participat și la Asia Express. Și după ce am cumpărat câteva suveniruri, am găsit și mașina, un minivan cu doar 70 de euro pe zi,
Pentru că suntem 6 persoane, trebuie o mașină mai mare, iar acum plecăm către una din plajele de aici lângă Aqaba. Asta arătăm pe start. Un alt lucru interesant, din Aqaba puteți să vă cumpărați narghilea pentru acasă sau tutun pentru narghilea cu tot felul de arome. Iar acum mergem către restaurant, se numește Al Shami, are o priveliște minunată, prețurile sunt foarte decente, nu este foarte modern, dar mâncarea este delicioasă. Și iată-ne că am ajuns în sfârșit la Petra. Abia așteptam acest moment. Este foarte frig. Ne-am cam la țeapă. Ne-am uitat doar pe vremea din Aqaba, unde erau cam 18 grade, iar aici sunt între 0 și 3 grade. Mergem să luăm biletele. Avem Jordan Pass, dar chiar și așa trebuie să luăm biletele în format printat de la ghișeu. Iar apoi vom începe traseul un pic diferit, de la Monastery către intrare. Viva Petra! Unde ne aflăm? Acolo. Să încep traseul neghidat și de la Monastery este o idee un pic nebunească, pentru că nu există niciun semn de orientare, Google Maps nu te ajută. Noroc că am dat peste acest beduin care, cu măgărușul său, ne-a arătat calea. Este super frig, așa că luați-vă ce vă trebuie și încălțări corespunzătoare pentru traseu. Se pare că ai nevoie de un pic de pricepere ca să spui această eșarfă în Iordania. Ce drept e super bună pentru că te protejează de vânt, de frig. Noroc cu Saif, care este ghidul nostru. Și în plus, aflăm și lucruri noi de la el. Traseul este un pic dificil, dar merită tot efortul. Stâncile au o culoare foarte frumoasă, niște nuanțe de arămiu, de roșiatic și priveliștea este absolut unică. Nu am văzut nicăieri așa relief ca aici și oameni atât de primitori și sociabili. Te invită la ceai, glumesc cu tine, îți mai spun ceva despre care nu știai. A fost o experiență chiar frumoasă. Petra este așadar una din cele 7 minuni ale lumii moderne, patrimoniu UNESCO, și nu degeaba are acest statut. Iar faimoasa trezorerie, punctul în care în sfârșit am ajuns și noi, este cu adevărat grandios. Are peste 40 de metri înălțime, iar istoria spune că nabatenii au construit-o stăpând în stâncă, de sus în jos, nu de jos în sus. Nu sunt foarte mulți turiști, ceea ce pentru noi a fost un avantaj, am putut să ne bucurăm ca și cum am fost doar noi. Iar acum facem câteva poze și fugim pentru că se înserează. Pentru cine am venit la un restaurant aflat lângă hotelul nostru în Aqaba, se numește Papaya. El este cu specific pescăresc. Noi am optat pentru ceva local, un platou cu hummus, tabule, legume și murături. Ne păstrăm pentru că vrem să mâncăm și ceva dulce. Și tot în Aqaba am dat peste acest paradis al dulciurilor, unde găsiți tot felul de bunătăți cu migdale, fistic, foietaj, miere, absolut delicioase. Puteți să le încercați acolo sau puteți să luați ceva frumos împachetat pentru cei de acasă. Astăzi este ultima zi în Iordania, plecăm din Aqaba către Wadi Rum, dar înainte să degustăm o cafea la nisip. La mai puțin de o oră de mers cu mașina față de Aqaba, ajungi în celebrul Wadi Rum. Noi acum mergem către Tourist Point ca să facem jeep safari, să putem prinde și noi apusul până la ora 5. Și iată-ne că am aterizat pe Marte.
Mie așa îmi lasă impresia acest deșert roșiatic, absolut unic în lume. Cred că te duce cu gândul la Marte. Culorile sunt de-a dreptul uimitoare, iar munții sunt impresionanți. Trebuie să ajungeți aici dacă ajungeți în Iordania. Turul nostru va avea 4 opriri, iar la final, în jurul orei 5, vom prinde apusul. A costat 50 de dinari iordanieni de mașină. Animals, camel, sheep, goat. If they like to drink water, just they come from here and then they drink. Enjoy. Go to on this tree. This is a famous. Yeah. And when you finish, we're back one more time here. We'll move to other place called Sandy. Enjoy. Thank you. Pentru că s-a înserat, mergem către hotel. Cineva ne ghidează de la hotel spre intrare, pentru că ești practic în deșert și nu este niciun semn de orientare. Vom sta în acele igluri luminate. Este deja foarte târziu. Mergem să facem check-in-ul, să ne lăsăm bagajele și apoi să mâncăm. Aici majoritatea hotelurilor sau zonelor de cazare, pentru că se află în deșert, în mijlocul nicăieri, au demi-pensiune, adică mic dejun și cină. Și am ajuns în cameră, este foarte frig, noroc că avem aer condiționat. Patul este mare, confortabil, avem și o zonă cu canapea, iar către baie se merge fără nicio ușă sau delimitare, doar acest paravan care practic face diferența între zona de duș și zona de dormit. Deasupra sunt și câteva blouri unde poți vedea cerul. Fiecare iglu are zona lui de intrare delimitată cu o terasă și cu un hamac. Îmi pare rău că nu puteți vedea exact pentru că este foarte întuneric și mâine la fel nu vom prinde locația pe zi pentru că plecăm la 6 dimineața către aeroport, însă merită experiența dacă puteți să vă luați cumva să prindeți un sejur complet aici, ar fi minunat. Iar acum ne îndreptăm către restaurant, care se află în același cort cu cel în care am făcut check-in-ul. V-am spus, aici avem și cina inclusă, pentru că practic nu avem unde să cumpărăm mâncare. Avem preparate diverse, de la pui, legume, dulciuri și inclusiv faimosul zarb. Este ceva specific beduin, carne de pui și carne de miel gătite într-un mod tradițional, sub nisip, împreună cu orez. Concluzia în urma acestei experiențe ar fi că m-aș întoarce în Iordania cu siguranță, dar aș sta mai mult de 4 nopți. Noi în 4 nopți cât am stat nu am reușit să vedem tot ce are de oferit Iordania, nu am reușit să ajungem la Marea Moartă, ceea ce poate voi veți reuși. La fel, ultima noapte nu aș fi pus-o în Wadi Rum, pentru că având zborul dimineața a trebuit să plecăm și nu am putut să ne bucurăm de experiența cazării într-un cort în deșert. Iar o altă recomandare ar fi să încercați pe cât de mult posibil să socializați cu oamenii. Sunt foarte primitori și veți afla multe lucruri interesante de la ei. Și nu uitați să vă faceți o asigurare medicală, pentru că având de făcut atât de multe teste PCR, nu știi niciodată ce se poate întâmpla. În rest, aș repeta experiența și vă recomand și vouă să vedeți Iordania, să vedeți mai mult decât Petra, pentru că Iordania nu înseamnă doar Petra, înseamnă și oamenii de acolo, înseamnă și mâncarea și deșertul și toată experiența a fost absolut minunată.